Salutare! Am primit o grămadă de mesaje și m-am hotărât să fac acest video fix despre lucruri care a stârnit un foarte mare interes în comunitatea de frizeri. Produsul fiind o mașină de contur, o mașină de contur chinezească, care e foarte răspândită în ultimul timp, adusă din China și de care am fost întrebat mereu ce părere am, să-mi dau o opinie. Nu puteam să o fac pentru că nu eram în măsură netestând-o. Am văzut câteva videoclipuri, am văzut-o și pe la colegi, vine în mai multe variante, coloristice, poate și ca formă puțin, însă în mare designul același, acel scheleton micuț, îl vedeți acum, sunt sigur că cu toții o știți. Așadar am luat un VGR V179, modelul care l-am eu. Ei recomandă că ar fi un cuțit de titan, o baterie micuță de 600 de mAh, cu cablu, vine cu cablu USB care se poate conecta la orice priză, la orice încărcător de mașină și cu o simplă șurubeliță, nefiind vreun inginer sau ceva, o desfacem. Bineînțeles, am ales acest model datorită faptului că am gândit dinainte că dacă aș putea să mai fac o modificare, ar fi să modific, să schimb poate lama. Așadar, ce am observat, că marea majoritate a acestor dispozitive, acestor mașini de contur, au o lamă asemănătoare cu cele de la Andis de 8. Andis Slimline, da? Și culmea este că sunt identice. Haideți să vă arăt, asta e lama stock care vine pe mașinuță. Sunt identice, dacă observați, sunt identice doar ca și, să zicem, formă. Însă, ca și detalii tehnice, ca și subtilități, nu sunt atât de apropiate, datorită faptului că după ce am modificat gapul, am reglat-o la 0, aceasta totuși nu tăia încă cum trebuie. Așadar, m-am hotărât să-i schimb lama, i-am schimbat-o după ce am constatat că lama nu taie, deși este reglată la 0, datorită faptului că este mai groasă și unghiul de tăiere jos în capăt, chiar în zona de tăiere, este foarte larg la cea din fabrică. Și așadar am luat-o pe cea de Andis și am montat-o. Am reglat-o la 0, am montat-o pe mașinuță. Haideți să vă arăt acum și cum se reglează la 0, ca să fie clar pentru toată lumea. Cine n-a reușit să o regleze, vă spun sincer că are el o problemă, pentru că am văzut că și colegii noștri care o mai au reglat-o foarte ușor. Nu trebuie să fii inginer, mă repet din nou. Iată. Așadar o montăm, o să-i facem testul. O să facem un contur, mai multe videouri în care să fie foarte clar, datorită experienței, vă veți putea da seama cu ușurință, clar, dacă e sau nu e ce vă trebuie. Concluziile le trageți singuri, eu doar vă spun părerea mea. Dacă ar fi o opțiune pentru un frizer sau dacă nu. Lamele se reglează foarte simplu. Fiind același sistem, este identic. Pe lama fixă sunt montate, sunt înșurubate două rânduri de două șuruburi pe care pe care se tensionează arcul de tensiune, tensionează cuțitul mobil. Și atunci, uitați cum lucrează. Ele au un joc, când le răsucești și le desfaci cât de cât, ele fac un joc aici și din jocul ăsta tu poți să reglezi la 0. Într-adevăr este puțin mai dificil, însă e nu e atât de dificil. E un pic, dar cu puțină
atenție și răbdare, veți reuși. Ce constat din prima este că e o mașină subțirică, o mașină foarte, datorită formei circulare, care totodată față de scheleton sau altele, e mult mai subțire, este foarte manevrabilă și pe parte și pe alta, pendulează foarte ușor, pivotezi ușor după ureche, uitați. Și partea asta la fel. Da, într-adevăr, butonul de pornire on-off e undeva pe spate. Însă, cu siguranță, fiecare după câteva utilizări este foarte manevrabilă. Datorită decupajului, eu o consider superioară multor mașini. Dar haideți să trecem la treabă, să vedem ca și demonstrații ce putem realiza cu ea și tragem concluziile la sfârșit. Iată și demo-urile promise, păr negru, des. Mașina e foarte manevrabilă. Deci se observă cam ce presiune pun. Una foarte mică pe ea, pentru că nu este nevoie. Iată cât de ușor lucrează. Deci, ușor, simplu, fără efort, nu depui absolut niciun efort, e perfect, curăță perfect, se și vede, se poate observa foarte ușor. Ia foarte ușor și rapid și cum vreți, și încet și rapid și în orice mod. De asta zic că este o opțiune de luat în considerare datorită în primul rând a prețului, dar să știți că m-am descoperit-o de curând, deci din punct de vedere al manevrabilității este extrem de micuță, subțire, manevrabilă, iată cum intră după ureche, fără probleme, deci nu se compară cu multe altele, mai ales în range-ul ăsta de preț, pentru că aici vorbim de mașini care au capacități asemănătoare, dar la un preț dublu, poate chiar triplu. Așadar, deci iată care e nivelul de detaliu. După ureche, iată cât de manevrabilă este. Extrem de manevrabilă. Deci cam așa arată treaba.
Iată cum lucrează și în împărmare. Observați cam ce presiune pun și cam cât de ușor e. Deci e foarte manevrabilă, intră și în păr mare, nu are absolut nicio problemă cu asta. Iată. Cât de ușor curăță. Deci clar, foarte manevrabilă, foarte ușoară, nu are absolut nicio problemă. În a curăța orice fel de păr, în orice grosime, în orice... E super! Cam așa lucrează. Concluzia, o mașină practică, accesibilă din toate punctele de vedere, forma o ajută, e foarte manevrabilă, decupajul net superior față de multe mașini. Am lucrat 2 săptămâni cu ea și de acum încolo lucrez zilnic cu ea pentru că mi-a plăcut foarte mult, e manevrabilă, autonomia bateriei este destul de mare. Cu încărcare o folosești toată ziua, 10-15 persoane pe zi, în funcție de fiecare. Oricum nimic nu te oprește să o bagi la încărcat, pentru că se încarcă la un încărcător de telefon. Datorită faptului că se găsesc piese înlocuitoare de D8 de la Andis, eu o consider net superioară multor mașini. Autonomie, manevrabilitate, preț bun, eu pot să zic decât da. Da, eu o consider, indiferent că ești de nivelul profesional, că ești începător, că ești avansat, că ești super profesionist, că nu știu, este o mașină de luat în considerare. Deci, clar, da, e o opțiune de luat în considerare. Trimiteți-mi mesaje, chiar vă provoc să-mi trimiteți mai multe mesaje cu ce vreți să mai abordăm, pentru că suntem o comunitate care își dorește evoluția. Nu uitați, subscribe, clopoțelul pe YouTube, Master Tools cu Liviu Manolache. Vom dezbate nu numai tehnici, dar iată și ustensile, mod de lucru, cam orice. Multă baftă și pe data viitoare!